Bun venit la un nou episod din cariera noastră cu Mioveni pe RPS 2021. Astăzi vom juca două meciuri, unul care va fi în cupă versus Hermannstad, iar celălalt versus Ceahlăul Piatra Neamț în campionat. Să sperăm că vom reuși să scoatem 3 puncte în meciul cu Ceahlăul. Cu Hermannstad nu prea mă interesează, dar avem o ofertă de transfer pentru un jucător, pentru Șerban. Nu-l dau pe Șerban. Cel puțin nu la Cixereta. Dacă îmi dădea ofertă o echipă din Liga 1, poate îl dădeam, pentru că e un jucător de calitate, Șerban. Și în episodul anterior Coșenaru și Blănaru au jucat foarte bine împreună, și cel mai bun jucător din Europa, că am dat din greșeală skip, cel mai bun jucător din Europa este Harry Kane. Adică așa zice acest joc și nu-l dau pe Burnea. Așa zice PES că Harry Kane este cel mai bun jucător din România. Postea aș vrea să-l dau, dar nu doar cu 68.000, dau cu 75 și suntem la transfer deadline day, în ultima zi din perioada de transferuri. Au acceptat cei de la Unirea de Iji oferta noastră de a ridica suma transferului cu $7.000, mi se pare, 7.000 de euro, și mai avem încă o ofertă. Eu nu mai vreau să semnez nimic. Coșereanu de la FC Argeș, da, niciodată. Vine meciul cu Hermannstad, mult așteptatul meci cu Hermannstad. Cred că nici nu știam că avem meci cu Hermannstad, dacă nu scrie acolo jos. Ofertă pentru Stan de la Craiova. Craiova au mulți bani, deci dăm așa 348.000 de euro. Mi se pare foarte mult pentru un jucător de Liga a doua, care nici la Mioveni nu poate juca, mai ales că e ofertă de la Craiova. Așa, avem meciul cu Hermannstad astăzi. Ei au echipa de 4 ori mai bună ca echipa noastră, dar nu are nimic. Noi o să dăm tot ce putem pe teren și poate scoatem și noi un rezultat acolo, măcar un egal, și pierdem la penaltiuri. Sau dacă nu, măcar să nu ne luăm bătaia, e prea rău. Hai, kick-off. Jucăm la ei acasă de data asta, deci putem să spunem că jucăm acasă la o echipă de Liga 1 și dacă îi batem, probabil o să mă laud toată seria că i-am bătut. Coșereanu nu ajunge la balon și cumva avem mai multă posesie ca Hermannstad. Oi, Coșereanu. Se termină prima repriză 0-0. Mamă, ce meci e până acum. Hai să facem schimbări, pentru că unii jucători nu mai pot. Pe Blănarul mai țin puțin în teren, place foarte mult cum joacă, dar îl bag pe Căprescu pe stânga și cam astea sunt toate schimbările. O singură schimbare facem. Ciubotariu. Iancu! Trage Iancu la poartă și e gol. După 3 greșeli de apărare acolo, marchează Hermannstad. Gol. Căprescu centrează cu stângul. Coșereanu, gol, mă! Mioveni egalează în Sibiu versus Hermannstad. Egalăm la Sibieni acasă și ce meci frumos. Coșereanu, Șerban, Coșereanu, e obosit Coșereanu
Și cred că țin mingea la colț. Sau nu. Ferrareso, intrare cu stângul, Ferrareso, gol! Căprescu marchează și el. Schimbarea făcută de mine, Căprescu. Marcăm în minutul 89 și este 2-1. Mioveni se califică mai departe în Cupa României. Îi batem pe Hermannstadt la Sibiu. Centrează Toma prea tare și se termină meciul. Ieșim victorioși. Plecăm victorioși din Sibiu. 2-1. A marcat 2 goluri în 7 minute. Gică, cel mai bun fundaș. Cel mai bun antrenor. Cel mai bun fundaș. Cel mai bun antrenor este Gică, pe departe. Așa arată tabela cupei și meciul următor îl avem versus FCU Craiova. Va fi un meci greu și ăla. Avem meci în campionat acum, meciul mai important, zic eu, versus Ceahlăul Piatra Neamț. Ofertă pentru Toma, nu vreau să-l dau pe Toma. Hera, ofertă de la CSM Slatina, nici pe Hera nu-l dau. Stan, se duce Stan la Craiova pentru 300.000 și avem 1.000.000 buget de transfer acum. Hai să vedem cine au mai găsit scouterii aici. Gustavo Marins chiar ar fi o opțiune bună. Pentru că știu că avem un fundaș central care nu prea face față și e puțin mai pitic. Voi face o ofertă pentru Dobrescu de 50.000 de euro cu 700 de euro salariu. 2 ani vreau să aibă contractul și îi dau bonus de avarențe de 300, win bonus îi dau 500 și clean sheet ca să-și facă treaba bine îi dau 1000 pentru că e un jucător bun. Și Gustavo Marins, cu el ar trebui să negociem mai. Și Gustavo Marins ar trebui să facem o ofertă destul de bună pentru Farol, să-l dea 128.000 de euro, eu zic că e destul de bine. Îi ofer un contract de 3 ani. Nu știu dacă pot să scot, nu pot să scot clauza de reziliere. Salariul de 800 de euro și aici îi dau 800 bonus de aparență, 800 win bonus și 1100 clean sheet bonus. Să sperăm că va accepta brazilianul. Blănaru zice că vom câștiga. Să sperăm că are dreptate Blănaru. Nu-l mai joc pe Guțea aici pe stânga pentru că e ultimul slab. Joacă Căprescu, care chiar a jucat bine. A dat și gol versus Hermannstadt. Să sperăm că vom reuși să scoatem 3 puncte din această partidă și scot și eu microfonul din cadru. Așa. Hai să îi dăm drumul. Ei dau drumul de fapt, ok. Va bate Copoț Barb. Sare zidul, dar nu ajung băieții din zid acolo. Nu trage la poartă și e gol. 1-0 Ceahlăul, minutul 10. Marchează Buziuc, Alexandru Buziuc, care a jucat și la FCSB. 1-0 în minutul 10. 1-0 se termină prima repriză. Nu prea s-a întâmplat nimic, au fost numai pase la centrul terenului și fac schimbări. Deja a obosit Coșeranu. A jucat 3 meciuri la rând, deci nu înțeleg. Intră Guțea pe dreapta și vârf intră Masaro. Oh, ce pasă! Și e gol Ceahlău 2-0. Ne luăm bătaie de la Ceahlău. Toma centrează, Toma, Guțea peste poartă și se termină 2-0 pentru
Ceahlău în deplasare. Am avut 100 de pase, dar degeaba. Ceahlău câștigă și chiar au meritat să câștige Ceahlău Piatra Neamț. Cam atât a fost cu acest episod. Dacă mai vreți episoade ca această serie, nu uitați să lăsați un like și să dați și subscribe, să lăsați acolo și un comentariu. Poate îmi spuneți niște jucători, ce jucători să semnez sau ceva. Nu contează, orice comentariu, și aveți șansa să apăreți în următorul videoclip. Deci, da, ne vedem atunci. La revedere!